Bagă țopa! Nu nimica, dați și mie ceva de mâncare. Hai țopa! O ia pata, e foame, n-am mâncat nimica. Haide mă! Cicle, cole, cupăle, iarătec. Bine țopa, dă-i până la chiloți! Ăsta aici. Dă-te bimbi! La pula goală. Bagă țopa! YouTube scrie pe aia să mă. Ce chiloți are! Ce să dai mă, dai! Dă-i mă! Taci că s-aude! Ce-ai mă? Ce mă, jocul la suflu? Să fac și eu? Da, frate, grazie dacă faci ceva de acum. Dar să faci trimiți feminin? Ia Borise să mă opresc și eu de să nes. Păi lasă mă singură! Auzi. Hai nu le vezi. După la bulică așa. Gata, mă, dă-te! Boris! Hai mă, că te-a luat și pe tine nebune.